Acum, Amalia caută pe Dana, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe. Mă auzi? Da. Bun. Așa. Mă tot duce la 3 imagini, ca viața precedentă, dar mă duce ca într-un, cum e la țară, căminul la cultural, unde se fac ceremonii, nunți. După aceea mă duce brusc la o maternitate și după aceea mă duce brusc într-o cameră. Mi-arată că este forțată de părinții ei să se căsătorească cu un bărbat mai în vârstă ca ea. Bogat, avut, dar mai tiran, aud. E mai dur, e foarte impunător, e șef pe zonă. La fel aud ca descriere pentru bărbatul respectiv. Nu-l iubește, e forțată să se căsătorească. E destul de săracă ea, dar e foarte frumoasă. După aceea mă întoarce înapoi la maternitate. Mi-arată că naște 2 copii. O fată și un băiat. Băiatul îi spune că moare, că a murit la naștere. Rămâne doar cu fata. Dar de fapt asta e frica ei cea mai mare, pentru că el își dorea ca numele lui să dăinuie mai departe. Îi se spune că moare, dar de fapt băiatul e luat și dat spre adopție. Se creează răzbunarea prin chestia asta, în timp ce văd moașa că pleacă cu el. Pe ea îmi arată că simte o frică teribilă pentru simplu fapt că n-a putut să-i dăruiască și că băiatul a murit. Are atât de multă frică în ea, încât nu prea mai pasă de fată. După aceea mi arată că vine acasă. Acasă fata destul de agitată, aș putea să spun, dar cum să spun? În timp ce văd fata pe un pat, cam pe la 1 an jumate, 2 ani jumate, cam așa, energetic îmi arată că ea de fapt este foarte agitată, că simte de la băiat, simte de la fratele ei tot ceea ce se întâmplă, fiecare durere, fiecare și într-adevăr la băiat percep, ducându-mă pe conexiunea asta care mi-o arată, percep la băiat ca un fel de anomalie congenitală, îmi spune spiritul meu, mi-arată la băiat. Asta îi provoacă foarte multe dureri toracale, toracice. Iar fata aici cu mama le simte pe toate. Conexiunea e foarte dezvoltată între ei. Simțindu-le și fata, o agită, mama e exasperată, mama este foarte dezbătută, mama este foarte des slujnică, în sensul că în momentul în care bărbatul vine acasă, trebuie să aibă și curățenie și mâncare, totul să fie lună. Și îl exasperează foarte mult plânsul fetei. Ca să nu mai plângă, percep că inclusiv la vârsta asta de 1 an jumate, 2 ani jumate, e ca și când o leagă destul de strâns, încă o ține înfășată. Dar nu prea o ia în brațe, adică ea a rămas cu frica aia că i-a murit copilul și are frica că dacă o ia în brațe se întâmplă ceva și cu fata asta. Pe patul respectiv percep ca niște mai degrabă sacouri decât uniforme, dar are niște, n-aș zice că sunt neapărat nasturi, par mai degrabă broșe, zic bine, dar de-astea oarecum bărbătești, butoni. Buton de cămașă, probabil. Da, butoni, spune spiritul meu, butoni. Nu prea o hrănește pe fată.
faptul că plânge tot timpul fata și că, dar practic fata plânge de durere, exasperează pe toată lumea. În sensul că prin plânsul ăsta tot timpul e ca și când îndepărtează toată lumea de ea. Deci mama e cu nervii la pământ, e într-o depresie totală. Și într-adevăr, bărbatul când vine acasă e ceva de genul vrea liniște, vrea sex, vrea relax, vrea să fie răsfățat. Ea e, cum ar veni, ca un robot. Este foarte mecanizată, zic bine? Da. Așa. Robotizată, mecanism. Da. Și o bate, o violează de față cu fata. E ceva de genul, copilul nu cere mâncare, mama nu-i dă mâncare, afecțiune nici atât. Astfel încât copilul înfășat e ca și când se rostogolește și începe să tragă, e ca și când suge haine, suge de toate și la un moment foame, dat da. începe să percep că se tot joacă cu butonul la în gură până când la un moment dat îi se slăbește ața butonului respectiv și așa se sufocă și moare. Și percep că copilul tace. O zi, două, nimeni nu vine la ea. La un moment dat e ca și când o femeie, aș zice că e mama ei, nu mi-arată grad de rudenie, dar aș zice că e mama ei, vede copilul vânăt. Și în felul ăsta, cum să spun, bărbatul vine și într-adevăr își scoate cureaua și o bate exact cum am spus la început. Dar o bate până și la sfârșit o sufocă cu cureaua și o omoară. Astfel încât în momentul când e îngropată una, e îngropată și cealaltă. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Precedenta. Câte vieți a avut ea pe pământ până acum? Îmi arată 269. Câtă energie a sufletului avea atunci acolo? Cât a trăit, să zicem, înainte să moară, că acolo a pierdut mult, probabil. Mi-a arătat la starea civilă, mi-a arătat în jur de 79 și mi-a arătat în timp ce o bătea că deja avea în jur de 32. Acum cât are? Hai să ne întoarcem la ea, să vedem ce. Aș zice că oscilează. Când îmi urcă la 43, când îmi coboară la 32, dar nu rămâne fix. Deci foarte puțin a urcat. N-a scăzut, a urcat. Sau Da. a urcat acum de când Aș zice mai degrabă că s-a menținut. Bine. Copilul și soțul de atunci îi regăsești în viața actuală? Sau copiii, că a născut 2 copii atunci. Pe celălalt nu-l regăsesc, copilul, băiatul. Fata, da, este fata, dar aici, când ai spus soțul de acolo, mi-arată mai degrabă mama. Cu soțul actual a avut Nu în precedenta. Nu în precedenta, bun. Vedem la final. Acum, hai să vedem dacă mai ți arată ceva. Dacă mai te trimite într-un vreun loc în care să-ți arate ceva Nu mi-arată spiritul ei care e acolo, dar nu au conexiune directă. Da. E ceva de genul, e suficient de metabolizat informația asta. Pentru un început. Ok, foarte bine. A înțeles de unde îi se trage starea fetiței și acum să vedem, să ne uităm la ea, să vedem dacă are contracte. Câte vieți a avut înainte de toate? Mi-ai spus câte vieți. Mi-ai spus câte vieți a avut. Vreau să te întreb de unde a venit ea și cu ce scop. Ultima oară după Venus. Experimentare, joc, îmi spune spiritul ei. Hai să vedem cu cine a făcut contracte și de ce.
Dana, în gândul tău dai comandă să vină toate entitățile cu care tu ai colaborat din toate viețile, cu care ai încheiat contracte scrise, nescrise, verbale, mentale, de orice fel, în orice experiență avută, și când număr până la 3, chemăm toate entitățile cu toate contractele pe care tu ești pregătită să le anulezi aici și acum. 1, 2, 3. Absolut toate. Copii, puncte sub puncte, holograme, amprente, absolut toate. Au foarte multe copii contractele ei. În total, sunt foarte multe, în total mi-a arătat ca și număr 88. Dar puncte foarte multe nu sunt. E Satan, e Iahve, e Horus, e Anubis, e Lucifer și primul om, ca și zeități principale, dar au foarte mulți subalterni. Pe lângă astea cu ritualuri religioase, cu vrăji, cu blesteme, cu de-astea, cum le spune, Ritualuri farmece de tot felul, nu? exact, dar de-astea întunecate. Percep dizarmonie, frustrare, inferioritate, dor, tăcere, alungare, singurătate, pusnicie, solitudine, îngenunchiere, obediență, apăsare, tristețe, suspiciune, frică, lene, moleșeală, incertitudine, descumpătare, apăsare, indolență, mai sunt câteva, dar intolerabilitate, ăsta era șters, indecență, șters și ăsta, duplicitate, șters și ăsta, și matrixul. Bun. Ești pregătită să le arzi, Dana? Da. Toate contractele cu toate aceste puncte, creezi un foc purificator, Dana, de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate, îți imaginezi, da? Așa se creează. Îți imaginezi, pentru că cuvântul tău, intenția ta este lege pentru corpul tău și tot ceea ce îți dorești se realizează. Un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte pentru totdeauna. Dorești să-ți recuperezi libertatea și puterea și toată energia, să ți-o aduci înapoi în corpul tău pentru a te putea manifesta. 1, 2, 3. Absolut toate contractele s-au ars acum, din scoarță în scoarță, pentru totdeauna, inclusiv ritualurile de botez, toate acele farmece, blesteme și tot ce a ținut de religie și de obiceiuri destructive, antiviață, împotriva vieții. Tot ceea ce s-a creat, și cununiile, da, botezul, absolut toate, din toate timpurile până în clipa de față. Dorești și botezul fetiței? Da. Botezul ei, botezul fetiței. Și am mai fost naș la o nuntă. Așa, și toate ritualurile legate de botezurile pe care le-a efectuat, dorește acum să le destructureze, să le transforme în energie pură, de unde să-și recupereze toată această putere și toată această energie pe care a lăsat-o acolo. Da. Bun. Acum hai să vedem ce i-au lăsat entitățile, ce programe, ce implanturi, ce blocaje are. Are o cruce pe piept, una pe frunte și una sub urechea dreaptă.
Sunt curioasă de la botez, s-au implementat sau din alte vieți? Le are mai de mult. Știi că se E fac ca și și la când la botez. botez Da. au fost, cum îi zice, recodate, am auzit. E ca un Windows la calculator. E ăla vechi și după un timp îl, cum îi zice, îl Updatez, da. corect. Scoatem și mai ardem tot, dar n-ați imaginez cum se ard toate în focul purificator. Pe măsură ce Amalia le scoate, ea le trimite în focul purificator și e bine să vizualizezi, să-ți imaginezi și tu acest lucru. Îi scoate din gât niște biluțe. Asta o împiedică să vorbească, o împiedică să-și expună părerile. O deconectează de la calculatorul central din spate. De aici și durerile de ceafă și de cap, inclusiv cu tâmple, cu tot, sau presiune în cap. Îi scoate de la inimă ca un fel de batistă neagră, doliu. Asta semnifică. Aceeași batistă o scoate din pancreas. Își jelește iubirea. Îi scoate ca un fel de sâmburi din ficat și din rinichiul drept. Sâmburii ăștia sunt implanturi. Sădește în ea remușcare, mânie, dispreț. Și lipsă. Îi scoate din vezica urinară. Este o energie stagnantă, tot implante, spune spiritul meu, este o energie stagnantă în formă de trabuc. O împiedică să se bucure de viață după bunul plac. Îi scoate din zona sacrală tot o energie stagnantă. O împiedică să creeze ceea ce își dorește. Îi scoate niște larve astrale din stomac, din bilă și din intestinul gros. Îi scoate ca un fel de... îi purifică mai degrabă decât să-i scoată în sânge ca niște globule negre, ca niște puncte așa negre. Îi creează dificultăți în planuri, dificultăți în exprimare, dificultăți în a înainta, dificultăți în a socializa. Dar totodată îi conferă și o oarecare supunere. Îi percep ca niște amprente de șerpi pe picioare, deci nu sunt entitățile propriu-zise, îs doar amprentele. De aici și senzația de picioare umflate, de aici și senzația de picioare sufocate, de picioare când reci, când foarte calde, de picioare transpirate. Ai perceput, Dana, vreodată senzațiile astea la picioare? Picioare reci, da, le am. Și umflate, da, mi se umflă. La căldură, vara. Da. Îi curăță chakra rădăcină acum.
chakra inimii, chakra gâtului și chakra coroană. E o curăță și o deschide puțin mai mult. E mult prea închisă. De la ochiul drept îi scoate ca două firicele, implanturi, și de la ochiul stâng îi scoate ca un fel de bob de grâu. E asta cu bobul de grâu o făcea să vadă adulții, oamenii mult mai mari decât erau în realitate. Îi scade foarte multă energie stagnantă de la încheieturile umerilor și ale palmelor. Foarte multă energie stagnantă și preluată totodată. La sânul drept percep că îi curăță ca un fel de mușcătură. Ca emoții percep că a început să îi le scoată pe cele menționate în contract și îi mai scoate în plus rigiditatea după peste tot, îi scoate frica după peste tot, Da. îi scoate în plus mânia iar după peste tot, vinovăția din piept, îi scoate greutatea după șolduri și după umeri, supărarea și tristețea din plămânii le mai scoate. Rușine dacă are. Da, eu scoate și pe asta după peste tot, dar înainte i-a scos vina. Și neputința. Din stomac, din splină și din inimă. Îndoiala. Gât, cap, spate. Regrete. Piept, inimă, picioare. Durere, picioare, inimă, ficat, rinichiul stâng. Programul de sacrificiu. Îi scoate din splină și din ceafă. Depresia. Îi scoate puțin din creștetul capului, un pic. Nemulțumirea. Față de ea, față de... Ochi, gât, inimă și uter. Și furia, mai ales față de copil, de ea. Inimă. Rezistența la schimbare. După peste tot și rezistența la înaintare tot după peste tot și îmi pune frână. Bun. Este. Bine. E bine. Vezi dacă mai are ceva de scos. Îi mai curăță meridianul ficatului, al stomacului și al rinichilor. Emisferele cerebrale. Amândouă sunt umflate și negricioase, vinete de fapt. Curățăm ambele emisfere de toate programele, de toate dezechilibrele, de toate blocajele pe care le-a creat sau i-au fost induse din toate timpurile până în prezent. 1, 2, 3. Și își extinde energia recuperată și își echilibrează emisferele și le dă comandă pentru o comunicare bună, o echilibrare perfectă.
Da. Chakrele să se echilibreze de la primul până la ultimul, eventual cele 12, dacă e cazul la ea, s-ar putea să fie cazul. A, nu? Merge? E, măcar cele 7, după formă, culoare, mărime, viteză de rotație, astfel încât să-i producă energia corespunzătoare alimentării corpului ei și tuturor celulelor ei în echilibru perfect. Să se ajungă. Și apoi liniile de potențial de suferință să-i curățăm, dacă are. E una destul de grea, incertitudine. Bun, curățăm acum cu frecvența la care se află, își curăță această linie cu lumina, cu strălucirea ei și după ce o curăță, Dana, te rog să-ți propui acum tot ceea ce tu îți dorești să realizezi, să fii exact inversul de punctele pe care le-ai spus, să fii curajoasă, să fii puternică, să fii iubitoare, să fii înțeleaptă, să poți să faci tot ceea ce îți propui, astfel încât să-ți realizezi toate intențiile, toate dorințele cu succes în toate domeniile. Și te gândești la tot ce-ți dorești tu să realizezi. Acum, între timp o deconectăm de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Chemăm toate persoanele din prezent în viață și strămoșii ei, arborele genealogic, și curățăm toate cordoanele. Dar până atunci, uite-te să ne spui dacă soțul ei este compatibilă, ce compatibilitate are cu soțul ei și dacă a mai avut... 86 Da. și îmi scade până la 82. Da, s-au mai cunoscut și în alte vieți. Părinții? Sunt karmici? Foarte karmici. S-au întâlnit în multe vieți, nu? Da, și, cum să spun, percep că întotdeauna, în momentul când i-a văzut, s-a făcut mică. Îi știau de frică. cum Corect, spunem noi. tot timpul le-a fost supusă. Și inclusiv fata karmică, da. În sensul că am auzit copilul acum, e ceva de genul cu cât mai multă iubire, cu atât mai bine, cu cât mai multă comunicare cu mama, cu atât mai bine, cu cât mai multă prietenie cu mama, cu atât mai bine. E ca și când Simte nevoia de iubire, de susținere. simte nevoia să știe mama prietenă, simte nevoia să știe că mama o acceptă așa cum e. Simte nevoia să se bazeze pe mamă în totalitate, fără ceartă, fără reproșuri, fără să o împingă, știi? Adică nu neapărat că în fizic Dana ar împinge-o așa, dar pur și simplu în momentul când e foarte tăioasă cu ea câteodată și e ca și când îi spune cuvinte pe un ton autoritar, îmi arată fata că după ce mama a vorbit, e ca și când o împinge câțiva metri în spate. Mai în câmpul mamei, fata? Da, este. Putem să-i transmitem prin câmpul mamei niște informații, în sensul că acum și aici, alături de familia ei, se află în siguranță și că toate amprentele pe care ea le percepe sunt de domeniul trecutului și că ea este foarte puternică și creatoare și poate să-și creeze viața așa cum își dorește, cu încredere în ea, să dea acum comandă, să-i dispară toate senzațiile, amprentele din trecutul ei, să le elimine prin puterea și voința ei,
fie acum, fie când este pregătită, noi îi dăm doar ca informație. Ea, cu sufletelul ei și cu spiritul ei, poate să facă asta oricând își dorește, cu încredere și cu iubire. Să se respecte, să se iubească, să aibă grijă de ea, pentru că ea poate. Alături de mama ei va reuși. Se va elibera și va avea o viață frumoasă, liniștită, în armonie cu ea și cu toți oamenii. Atunci și implantul acela nasturele. Așa, foarte bine. Să scoată, pentru că ea poate să scoată tot ceea ce își dorește. Să facă, se realizează. Curăță. Curăță și transgeneraționalul, transmite spiritul meu informațiile și pe transgenerațional și ea cu spiritul ei curăță cordoanele de aici. Foarte bine, foarte bine. Și Dana, la rândul ei, să-și ceară iertare, să ierte pe toți cei care au supus-o, care au creat emoții, care au contribuit la emoțiile ei, au fost experiențe, să le accepte așa cum au fost. Dana, să le accepte așa cum au fost și să te eliberezi astfel și să eliberezi prin iertare și acceptare a tot și toate. Fiecare are suflet, spirit, mă rog, unii da, alții nu, dar sunt propriilor creatori și dacă sunt conștienți de această informație, se pot ajuta absolut, permanent, singuri, cu putere și încredere în ei. Toți cei cu care ai avut conexiuni din toate timpurile și spațiile, cu iubirea ta, cu încrederea și înțelepciunea ta și informația la care ai ajuns acum, cureți, da, frecvența aceasta strălucitoare înaltă, cureți absolut toate cordoanele cu toate aceste persoane, acum pentru totdeauna. Dacă mai are cineva ceva să-i transmită Amalia înainte să taie cordoanele, ai găsit băiețelul de acolo? Putem să-l ajutăm într-un fel, să-i transmitem niște informații? Are cordon cu el? Nu e aici la cordon. Nu e. Nici pe transgenerațional nu-l văd. Bun. Bine. Atunci să taie cordoanele cu toți și toate, să se elibereze și să elibereze acum pentru totdeauna. 3. Și te-ai eliberat. Acum să vedem spiritul ei, dacă s-a apropiat. E acolo. De acolo. Dana, te rog să stabilești o comunicare cu spiritul tău și să-i spui că ești foarte fericită de faptul că a stat lângă tine, te-a susținut și nu te-a părăsit, că îi mulțumești și că dorești de acum încolo să-l percepi, să-l simți, să-ți transmită informații, intuiția, da? Să o dezvolți ca să poți percepe ce e mai bine pentru tine și să acționezi și să iei deciziile în favoarea ta de acum încolo permanent. Și hai să-l rogi să te atingă pe corp, să vedem dacă îl percepi. Spune că ești conștientă de existența lui acum și dorești să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi. Față. Foarte bine, Dana, foarte bine. Acum să facem și conexiunea cu pământul, Dana. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și te conectezi cu sfera puternică de lumină a pământului, cu mulțumire și recunoștință pentru susținere, pentru ajutor, pentru tot ceea ce ți-a oferit până acum și îți oferă, hrană, magnetism, energie, iubire, susținere, și te întorci înapoi cu imaginația către corpul tău până în creștetul capului și simți cum te umpli de această energie puternică, luminoasă, cu încredere în tine, cu iubire, cu forță, până în creștetul capului, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale și totul se amplifică
în corpul tău toată această energie benefică și rogi spiritul tău ca acum să-ți facă conexiunea cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Era conectată Amalia cu pământul și cu sursa? Avea conexiuni, dar, cum să spun, nu continue. Întrerupte? E ca și când... ce ai zis? Firave. Firave și nu luminoase, adică nu se încărca în mod constant. Bun, îți propui de acum încolo, Dana, să fii permanent conectată cu energia pură a Pământului și cu energia pură a sursei și conștiinței universale, atâta timp cât trăiești cu Pământul, după care te deconectezi pentru a te elibera și a nu mai fi dependentă de nimeni și de nimic. Acum, am zis că te conectezi și cu energia pură a sursei și conștiinței universale, îți cauți matricea originală cu toate calitățile și capacitățile tale, cu toate talentele și darurile tale pe care le-ai avut când ai plecat din sursă și cu toată puterea și iubirea ta, toată strălucirea. Ți-o aduci în interiorul tău, pe care o unești cu sufletul tău, cu corpul tău, cu toată energia ta, activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, și integrăm cele trei părți, suflet, spirit și mintea fizică. În cap. Bun. Curățăm, acum extindem energia prin câmpuri, curățăm și câmpurile de orice amprentă a tuturor emoțiilor pe care le-a avut. Uniformizăm câmpurile după formă, mărime, culoare, astfel încât să constituie protecție totală și permanentă a corpului ei. Și curățăm, mergem mai departe și curățăm casa. Partea ei de casă, să vedem dacă are portaluri. Ai închide un portar pe un hol, văd. Curățăm. Și la baie unul. La baie? Da. Închidem un portal, dacă e posibil, și curățăm toate obiectele ei, tot spațiul ei, toată energia ei de nemulțumire și de trăierile pe care le-a avut până acum, din pereți, din podea, din tot spațiul, din toate lucrurile ei. Își curăță acum pentru totdeauna și imprimă cu energia ei personală și curtea care o are și totul. Mulțumește spiritului casei pentru că ea locuind pe pământ, e posibil să fie un spirit puternic acolo. Și de mașina și la grădiniță a curățat. La grădiniță a curățat mai suav. Bun. Și robinetul abundenței, să vedem cum stă. Se oprește pe lipsă de comunicare. Așa. Pe lipsă de limite. Acum încă se deblochează, dar de fiecare dată când nu va spune concret ceea ce simte, nu își va da frâu liber emoțiilor, la fel va surveni blocaj aici la robinetul abundenței. Acum propuneți, Dana, pe lângă toate celelalte calități și daruri pe care ți le-ai recuperat, să-ți recuperezi în mod deosebit și curajul. Curajul care ți-a resuit, iată, atâtea vieți pentru care ai suferit. Curajul de a fi tu însăți. Curajul de a te exprima cu sinceritate, așa cum trebuie să o faci ca să te simți liberă și fericită în același timp, puternică, da? Puterea de a spune tot ce gândești, oricât te-ar inhiba persoanele din jurul tău, din familie, tu acum îți propui, da, pe linia de potențial, curajul de a te exprima și de a-ți crea,
Tu ești o creatoare, ai libertatea, iată ți-ai redobândit libertatea și toate capacitățile de a fi o puternică și frumoasă creatoare. Ce mai recomandă spiritul ei, Amalia? Să fie blândă cu ea. Să nu se mai critique pe interior. Să se iubească. Nu neapărat să se iubească. Să aprecieze. Să se accepte. Da. Să-și dea voie să simtă. Dar să-și dea voie să simtă cu adevărat, nu din reținere. Să-și dea voie să fie fericită. Să facă gesturi mărunte pentru a se simți bine, da? Și asta o poți adăuga, a spus. Și înainte de culcare, mă gândesc că ar fi bine să comunici cu spiritul tău, cu subconștientul tău, da? Cu sinele tău superior, cum vrei să-i spui, și să-i spui și să îți simți liniștea aia, știi? Bucuria de a trăi, liniștea sufletului, liniștea minții, să ai încredere că ești protejată prin câmpurile și spiritul tău, să simți să-ți amintești ideea, știi? Nu trebuie să faci mare lucru, să-ți amintești ideea că ești protejată de spiritul tău, de sufletul tău, de energia ta, da? Ești adult și nu mai depinzi de nimeni, spune spiritul ei. Așa. Ești adult și poți să iei propriile tale decizii. Oricine nu este de acord cu ceea ce dorești tu, nu este nicio problemă dacă se îndepărtează. Pentru că așa îți manifesti puterea și toate valorile tale. Și cu siguranță vei fi apreciată pentru asta. Vei fi respectată și vei fi și sprijinită, da? Când toți vor observa că îți merge bine cu un astfel de comportament, pentru că, într-adevăr, o să simți schimbări. În bine, desigur. Așa, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 79%. E bine. Cum te simți? Rămâi acolo, Dana, cum te simți? Când am terminat, vreau să știu cum te simți. Dacă e vreo schimbare față de cum erai la început. Dacă simți vreo schimbare. Sunt liniștită și sunt bine. Ai înțeles care erau cauzele, da? Până la urmă? Ia să vedem și dacă mai am ceva. Cu fetița ce a zis Amalia e... Așa e, da? Ai recunoscut. Da. Compatibilitatea cu serviciul. Dacă este bine să rămână acolo sau să-și găsească 92. Cu locul actual sau cu meseria în sine? Deci cu locul actual de muncă sau cu meseria? Ambele. Ambele. Nu-mi dă separat. Ea mai pune o întrebare. Cât de deschiși sunt membrii familiei pentru a înțelege lucrurile pe care, așa cum le vede permis tu, spune spiritul tău. De tine ține, de tine depinde, da? Având în vedere că vine dintr-o familie religioasă. Bun, să mai facem ceva, că bine că am citit ultimul. Așa. Dana, acum spui, interzic tuturor membrilor din familie sau tuturor persoanelor religioase care vor să trimită prin religii tot felul de, cum se fac, acatiste, pomelnice și așa mai departe, da? Pentru că tu dorești să nu te mai reconectezi cu sistemul fals de credințe, dorești adevărul și doar adevărul și toate să te conducă în această direcție, să descoperi adevărul, adevărata credință, da? Și atunci tu interzici tuturor celor care, mă rog, în necunoaștere sau din alte motive, acționează în numele tău în sensul falsei credințe, da? Interzici să trimită tot felul de liste și listuțe referitoare la rugăciuni și alte chestii, ai înțeles, da?
Metabolizare câte zile are Amalia? 6. Bun. Dacă mai ai întrebări sau nedumeriri, Dana, că noi am epuizat punctele, sper că ai înțeles despre ce a fost vorba. Da, mă gândeam când zicea Amalia la viața precedentă și de 30 și ceva la sută energia sufletului și acum 100%, nu știu, mi se pare un lucru minunat, adică chiar aveam așa o anumită temere când ai zis 30 și ceva la sută energia sufletului, mă gândeam că unde o fi. Pentru că ai suferit foarte mult și prin arderea contractelor, Dana, și prin curățarea liniei de potențial și prin curățarea corpului, automat toate s-au transformat în energia pe care tu ai avut-o, curată. Toate acestea și reconectarea la sursă. Și mai ales reconectarea la sursă și la pământ, toate astea îți transformă energia. E bine să explicăm și pentru alții, care poate la fel n-au înțeles. Că eram în, nu știu ce modulul 2, cred că, când vorbea Cristina de energia sufletului și am început fiecare să ne măsurăm câte energia sufletului aveam și exact așa, 30% a ieșit. Ți-ai ieșit și tot așa, 30%, da? E o chestie foarte importantă, spune spiritul meu. Acum ești 100%, dar niciodată într-un corp fizic energia sufletului nu poate fi 100%. O să mai scadă, să nu te sperii, să nu te îngrijorezi, pentru că evenimentele, temperiile, de vieții... Un suflet de 100% n-ar încăpea într-un corp fizic. Și ca să ne readucem, trebuie să stăm pe o frecvență cât de cât înaltă. Trebuie să fim zen permanent. De asta spuneam seara la culcare, să iei legătura, să-ți amintești că ai un spirit și un suflet care te supraveghează, că asta îți dă siguranță și te menține cu frecvența ridicată și nu se mai pot apropia alte frecvențe de tine. Știi ce zic? Bun. Da. Deci despre asta este vorba. Ce spuneam adineauri? Că am zis că e bine să știe toată lumea, dar mi-a sărit ideea. În sfârșit. Am terminat. Dacă nu mai aveți nimic de spus, închidem. Da? Dana, ai înțeles? Da. Bine. Acceptul de publicare. Uite că știam că mai trece. Da. Da, mulțumim. Vă deconectați de tot și toate. Închidem toate portalurile, tăiem toate legăturile, ștergem tot în urma noastră, curățăm, ardem, destructurăm.